Salutare, eu sunt Antonia, sau cum mă spuneți voi, machiat, și astăzi ne vom juca Dentist Sport. Și vreau să facem acest videoclip. Cer puțin, măcar 30 de abonați. Și dacă vreți și partea a doua din Dentist Sport, vă promit că o să fac și partea a doua. Hai că abia aștept. Vreau să strângem, deci la videoclipul ăsta cam 100 de like-uri, aș cam vrea. Da, vreau măcar 100 de like-uri și hai să începem. Deci, din câte vedem, fluturi mulți. Deci acum sunt singura cu lunii. Sunt mai mulți fluturi aici. E paradisul fluturilor. Hai să găsim o mașină. Da, bravo mie. Deci numai eu pot să-mi dau ceva bun, să-mi pici ceva bun. Bă, dar dacă îmi pică ceva bun, nu pot să-l folosesc deloc. Am mai găsit unul. Uite așa. Să văd și cum fac. Stați așa cum am pus un pic pe pauză. Pentru că mai avem un pic și... Gata. Hai toată lumea la evacuator. Să nu rămâneți unul pe aici că nu vreau să muriți. Ce, pentru asta mă joc eu? Hai mă. De ce? Folosesc abilitatea. E mai făcut o prostie de asta odată și... N-a fost foarte plăcut. Nimeni n-a murit. Să vedem. Nimic. Vă pun pe pauză. De câte văd, cel mai bun e ăsta, pentru că are chestii. Bă, bune, listă în florul ăsta? Să vedem ce pică. Ceva care nu e nebun deloc. Babanele mele. Focul meu. Și mașina asta, bag asta și gata. Așa mi-a dat un vânt și mă bucură mult. Hai așa. Dar mă bucur că stă cineva cu pista. Bine, toată lumea trebuie să meargă la evacuator. Eu mă duc direct. Dacă cineva găsește mașina, nu mai vreau. Da, mă prinde Cliston. Eram sigură. Am folosit abilitatea repede și mi-a primit asta. Da. Asta la leg. Mulți fluturi. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fluturi. Bravo mie. Am intrat în cel mai bun meci. Cu 6 fluturi, un luni și... Dar o Gigi, că asta e singura Gigi sunt. Deja la florul ăsta. Foarte ciudat. Hai, fiți bine, v-am pus pe pauză și aproape mă omoră Tisha. Nervanta aia. Să scap, vreau să... N-ai mă lași?
Bine, nu cred că vrea să mă lase, deci mă duc la evacuator. Da, cea mai bună decizie a mea. Nu vreau să fac scandal. E ok, am pierdut decât 5 lichiuri și nu-i mare lucru nici că vreau să-l iau pe Sprout. Nu e nimic. Haide, facem unboxing, cine dai? Ai vrea să iau un badaj, nu pot, vai, ce spărată sunt. Bine, vreau să pun partea bună. Măcar am 10 vieți, 3 vieți, scuză-mă. Și e ok, nu sunt calorii. Și acum vreau să fac unboxing. De ce ne pică? Ciocolată, foarte bună. Am un box de ciocolată, îmi pică ciocolată. Na, prima mea mașină. No. Hai. Nu-i pici. Și am și dat în ea. E, acum pot să merg așa. Asta e. Aici este coada la evacuator. Ce evacuator s-a deschis? Cădeni n-a făcut față la noi. Adică te cred eu că Dandy deschide evacuatorul. Și n-a făcut față la noi că noi stăteam așa în șir indian la evacuator. Bine, acum avem astea. Așa, ați tratat câteva floruri și au murit câțiva oameni, nu mulți. Da, nu mulți. Să vedem. Am găsit o mașină, pap. Imediat. Easy peasy lemon squeezy. Dacă mă aud așa, să știți că sunt cam răgușită. Și dacă vreți și partea a doua, vă rog să dați like. Eu voi încheia acest video. Și dacă v-a plăcut, vă rog să dați like. Pa!